Bun găsit, vă spun, la o nouă ediție a emisiunii Observatorul Prahovean Live, alături de mine, prietenul și colegul Claudiu Vasilescu. Bine ai revenit, Claudiu. Bună ziua și bine v-am regăsit, în măsura în care putem să spunem că e bună, dar mă rog. Da, am preferat acest format pentru că, mă rog, din cauza situației, să spunem, din toată țara și nu doar, o să ne fie din ce în ce mai greu să facem aceste emisiuni în formatul clasic cu invitați. De aceea discutăm astăzi într-un cadru, să spunem, relativ restrâns, dar cu Claudiu, pentru că el a fost cel care în ultimele zile a luat pulsul străzii, de la cozile create la magazine până la ceea ce s-a întâmplat în dimineața asta la Casa de Pensii Prahova. Așadar, Claudiu, haideți să încercăm să calmăm pe cât putem spiritele, inflamate, din păcate, fix de la cei care, de la care așteptam niște măsuri concrete, astfel încât să nu se ajungă la panica și isteria asta în masă. Da? Bun. Mi-e greu să spun să încercăm să calmăm spiritele. Vezi tu, noi am monitorizat tot timpul ce s-a întâmplat și pe stradă și prin instituții și în mediul online, acolo unde oamenii ne scriu. Am văzut și reacția lor și ne interesează foarte mult cum reacționează oamenii la știrile pe care le publicăm. Am folosit exclusiv surse oficiale și acolo unde nu am avut punctele lor de vedere, am mers în teren ca să ne convingem exact cum s-a întâmplat și în această dimineață. O să detaliem peste câteva minute și povestea de la Casa de Pensii Prahova. Așadar, ne-a interesat ceea ce se întâmplă pentru că să spui că încerc să calmez populația, e misiune imposibilă. Da, este misiune imposibilă, dar există totuși câteva elemente de care, dacă ținem cont, cu siguranță oamenii vor fi ceva mai liniștiți. Și pe acestea le vom detalia tocmai pentru a încerca să înțelegem împreună, pentru că și noi, ca și dumneavoastră, trecem fix prin aceeași situație. Avem acelea stări de neliniște, nu suntem panicați. Nu este cazul să ne panicăm, dar toți suntem neliniștiți și, dacă vrei, în plan personal sunt neliniștit nu neapărat din cauza componentei în segmentul sănătății, acestei nebunii, respectiv ce se întâmplă cu îmbolnăvirile din cauza coronavirusului, care, din câte știți, cel puțin în România, momentan sunt în limite mai mult decât rezonabile. În Prahova avem un caz și nici măcar n-a avut tangențe cu Prahova, este din Bușteni, este la Matei Baș, deci chiar nu avem o problemă în sensul ăsta. Însă, cel mai mult sunt îngrijorat de ce se întâmplă în plan economic, pentru că aici deja putem să vorbim despre un dezastru. Încă o dată, nu folosesc aceste cuvinte fără să mă gândesc dacă putem crea panică. Vă spun concret. Și tu știi foarte bine. Suntem în permanent contact cu agenții economici. Avem prieteni care au firme. Noi lucrăm într-o firmă privată, mă rog, specific cu activității noastre, nu permite întreruperea. Să spunem, media nu e în pericol în perioada asta. Da? Suntem într-o situație rezonabilă. Dar avem prieteni, avem colaboratori, avem parteneri din zona publicității care de câteva zile sunt deja disperați. Exceptându-i pe cei din alimentația publică și vorbesc aici de retaileri, da, și într-o oarecare măsură și magazinele mai mici de cartier care acum au o șansă nesperată să-și revină cât de cât, ele fiind sufocate de mai toate magazinele din rețelele de supermarketuri. Da? Deci, exceptându-i pe aceștia, restul toți au probleme. Și vorbim despre, uite, un exemplu, săli de fitness, săli de sport, da? Unde vorbim despre sănătate, unde oamenii fac mișcare. Știi, toți stăteam în casă cu tabletele, cu telefoane, nu ne mai mișcam. Din sport, de stadioane, tot ce vrei. Da. Restaurante, hoteluri. Am publicat în weekend strigătul de disperare al unui hotelier din Ploiești. Putem să-i dăm și numele atât timp cât a apărut pe Facebook și înțeleg că foarte multă lume a și șeruit apelul său. Este vorba de proprietarul hotelului Best, care spunea în felul următor: am restaurantul gol, am hotelul gol, există, să spunem, din inerție lucrurile se vor mai putea mișca, însă
la un moment dat nu o să mai pot să aduc bani de acasă și toată lumea nu se gândește la bunăstarea patronului. Atenție, ori mai fi și persoane care, eu știu, își fac grijă că nu-și mai cumpără ultimul tip de Mercedes, dar majoritatea antreprenorilor, da, se gândesc în primul rând la familiile angajaților. Ce fac eu? Ai o mare responsabilitate. Exact. Exact cum spuneai tu, ok, nu-ți cumperi ultimul tip de Mercedes, nu-ți cumperi cine știe ce BMW, dar în spate ai un business. În momentul în care intri în morișca asta, în roata asta a neîncasărilor, business-uri de milioane de euro se pot prăbuși în doar câteva zile, pentru că practic intri în incapacitate de plată. Ai provizioane pentru o perioadă, cât reziști, o lună, două, trei, o jumătate de an, oricum. În cel mai fericit caz, da? Pentru că există foarte multe business-uri care trăiesc de pe o lună pe alta. Și mă gândesc așa, dacă afacerea mea este închisă, ce fac cu oamenii? Ce fac cu angajații? De unde îi plătesc? E foarte simplu. În șomaj, nu? Pică în sarcina statului român. Știi că o să reiau un pic ca să nu pierdem firul logic. Da. Ai explicat ce se întâmplă cu ei. Și am văzut reacțiile oamenilor. Bine, mă, tu, mare patron de hotel, te plângi. Te-ai găsit tu să te plângi acum. Omul ăsta nu se plânge. Însă omul ăsta, la un moment dat, va spune, în regulă, eu nu mai aduc bani de acasă. Am adus o perioadă, am înțeles, situația nu se redresează, statul român nu intervine decât pălăvrăgind la televizor. Corect. Economic n-a intervenit și o să discutăm și despre asta în detaliu. O să închid business-ul. Ce va face statul român în momentul următor? Are două aspecte foarte simple. Primul, nu va mai încasa de la patronașul de hotel bani, da, impozite, viramentele pentru bugetele de asigurări sociale, de sănătate, pensii, șomaș și așa mai departe, dar va trebui să scoată bani de unde nu-i are, de unde oricum se împrumuta și așa foarte mult, și să-l plătească pe la care se duce în șomaș. Deci, da, statul din start pierde de două ori. Odată nu mai încasează și doi, te trezești cu șomeri în plus. Ce faci cu ei când oricum, repet, bugetul pe care l-aveai până acum la dispoziție nu îți permitea să plătești acești oameni? De unde îi vei plăti? De aici și, să spunem, starea de neliniște pe care o resimțim acum. Bun, haideți să o luăm cronologic. Vineri seară, după ce a fost investit guvernul Orban al nu știu câtelea, da, domnul președinte a aruncat bomba. În stilul lui caracteristic, dragi români, de luni voi declara starea de urgență. Noapte bună. Și a început... Corect, noapte bună, punct. Și a început nebunia. Na, toată lumea, băi, starea de urgență, când spui starea de urgență, și noi ne-am furat-o în sensul în care, domne, băgați panică în populație, noi n-am făcut altceva decât... A ajuns lumea să ne înjure pe noi. Da, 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 în condițiile în care ce-am făcut? Noi am luat legea care stabilește în ce condiții se declară starea de urgență și ce se întâmplă. Bine, generația noastră nu a prins o asemenea stare. Au prins-o bătrânii, mulți nici nu mai trăiesc, bunicii, străbunicii noștri în perioade de război. N-am avut probleme din asta. Se mai întâmplă la câte o calamitate. S-a întâmplat în 77. Am luat textul de lege, știam teoretic ce înseamnă stare de urgență, știam că vor fi instituite câteva măsuri severe, dar ne interesa concret. Și atunci de bun simț a fost, domne, luăm textul de lege să vedem ce înseamnă stare de urgență. Am observat că textul de lege lasă la latitudinea președintelui și premierului, cei doi care gestionează starea de urgență și care iau împreună deciziile care vor fi aplicate, au oarecare larghețe în a stabili care dintre acele măsuri să fie impuse. Bun. În mod normal, când faci un astfel de anunț public, cum a făcut președintele, cred că este necesar ca cel mai târziu a doua zi, dacă nu chiar în aceea zi, să vină și premierul și să spună: am hotărât următoarele, A, B, C și D. Din momentul ăla, noi nu mai știam dacă putem să mai circulăm pe stradă, dacă putem să cumpărăm, să nu cumpărăm. A apărut nebunia asta cu se închid benzinăriile, vor avea acces în benzinării doar ambulanțele, autospeciale, poliție și așa mai departe. Pentru că așa scrie la lege.
Da? Pentru că asta scrie la lege. Se poate, se pot închide stațiile de carburanți care vor funcționa doar pentru instituțiile de urgență, când asta scrie la lege. Deci, încă o dată, da, ca să înțeleagă lumea, nu creăm panică, inclusiv noi am trăit momentele astea și atunci ce am spus? Alimentăm mașinile instituției, pentru că noi oricum facem destul de mult teren, să fim pregătiți, pentru că oamenii ăștia nu ne spun. Asta este una dintre posibilele măsuri. Nu se va ajunge acolo. Eu încă mai cred că nu se va ajunge acolo. Dar pentru oamenii care nu cunoșteau, care săracii nici măcar nu știu să caute pe net ce înseamnă un text de lege, ce prevederi, să încerce să analizeze, deși nu e treaba omului de rând să stea să analizeze astfel de situații. Absolut. Și a început nebunia. Da? Sâmbătă și mai ales duminică, da? Am avut acele cozi uriașe la tot ce înseamnă magazine, inclusiv cele de cartier. Tu ai fost în mare parte dintre aceste mari magazine și ai făcut chiar, ai transmis live pe Facebook, pe Facebook-ul ziarului, cozile formate, atenție, nu doar în magazin, ci mai ales în exteriorul lor. Vineri seara, nu eram în timpul programului, noi, bine, la noi nu contează când suntem, noi putem fi oricând în timpul programului, dar vineri seara eram în interes personal cu familia să fac cumpărăturile de final de săptămână. Intru în Lidl-ul de la Nord, gol la carne. Trimit pe grupul nostru de muncă, zic, uite, câteva poze plus la verdețuri. Mm-hmm. La legume, fructe. Rafturile goale. Era ora 7 seara. Am văzut că le-ați publicat, am văzut imediat și valul de înjurături. Creați panică, băgați panică în populație. Transmisesem câteva serii înainte din Kaufland. Da. Aceeași poveste. Nu sunt poze primite de la cititori, suntem aici. Bun. Plec de acolo, mă duc într-un Penny, vis-a-vis tot în Nord, Penny mi se pare că era, mm-hmm. Habar nu, niciun lucru. Da. În afară de Lidl și Carrefour, nu prea le știu și Kaufland, nu le știu. Da, mă rog, și intru acolo. Să mă uit după ce, o bucată de carne, nu intrasem să cumpăr boxuri de hârtie igienică și așa mai departe. Chit că, mă scuzați de expresie, trăim vremuri cu adevărat căcăcioase, dar nu asta intenționam. Pauză, carne. Zic, hai că bine, nu am mai mâncat, să știi, noi am trăit și pe vremea Ceaușescu, puțin, dar am trăit. Am mai mâncat congelate, iau niște congelate. Mă duc la congelate, câteva ciocanele de pui și alea amețite de ți-era frică. Da. Știi, frate, dacă am scăpat sănătos până acum, zic, acum am o... Nu-ți inspira încredere. Zic, hai că o dau pe chipsuri. Apă mineral, apă plată, aproape deloc, rămăseseră vreo două sortimente cele mai scumpe. Uh-huh. Și spun asta de ce? Ok, poate noi ne permitem din niște venituri decente, dar sunt foarte mulți care se uită la apa aia de 75 de bani sticla din Lidl sau la... Da? E firesc. Da. Una e să cumperi o sticlă de 2 litri cu 2 lei jumate și alta e să o cumperi cu 75 de bani. Absolut. Deci stocurile de alimente de bază, în special cele mai ieftine, să spunem, pur și simplu se puizaseră. Și mă apuc și întreb. Zic că hai să vedem care e situația. Ochiesc pe cineva care părea mai șocat și întreb. Zic că, stimată doamnă, am înțeles de la televizor. Am auzit de la televizor că aveți stocuri în depozit. Și se uită așa cu o privire blândă la mine și zice... Zic, păi nu avem, nu cărați tot timpul, că am înțeles că aveți stocuri în depozit. Zice, în general, da, la cele mai multe dintre produse, la cele pe care le vizează toată lumea, cam greuți. Vin, aprovizionăm, dar din câte observații teren. Zic, deci nu e o situație pe care o întâlnim doar seara. Ce știți, în general, aducem dimineața, dar e clar că e insuficient. Da. Și se termină la primele ore ale dimineții. Și aflasem de la un reprezentant al unui mare retailer din România că deja de câteva săptămâni au avut vânzări mai mari decât în perioada Crăciunului din 2019. Da. Bun, când ai fost ieri, de exemplu, la marile magazine și ai văzut acele cozi în exteriorul clădirilor, ai interacționat cu câțiva oameni, de ce s-au dus toți duminică dimineață să-și facă provizii? Care era, să spunem, cum justificau ei panica asta? Ei au fost printre cei mai înjurați oameni. Deși, vă spun cu mâna pe inimă, mi se pare nedrept. Și o să vă spun și de ce. Puțini erau panicați, în general persoanele mai în vârstă, știi, e terenul fertil acolo. Nu trebuie să fie panică și oamenii chiar nu erau panicați. Noi la un moment dat chiar am avut o discuție în redacție pe tema asta. E sau nu e panică? Zic, nu e panică. Zic, eu aș numi o neliniște.
erau la fel de neliniștiți ca noi. Ce voiau oamenii? Să facă aprovizionarea. Cu mici excepții, imagini pe care le-am văzut circulând pe net că împingea la două cărucioare cu Mona, cu spirit medicinal, băi, în rest, cumpărăturile erau la nivelul decent. Da, coșurile ceva mai bine decât de obicei, dar nu să zici că omul disperat, știi, nu mai are loc. Dacă e să cânt cum cântau italienii pe balcon, nu o să am loc de baxuri de făină. Nu la nivelul ăla, la nivel decent erau cumpărăturile. Deci, oamenii sunt îngrijorați, nu panicați, nu isterizați și, încă o dată, nu presa induce isteria. Rețelele de socializare unde, dacă suntem naivi, putem să mușcăm orice prostie, dacă nu știm să ne luăm informațiile corecte, rețelele de socializare, da, pot să creeze panică. Dar, încă o dată, din ce am văzut sâmbătă, nu erau oamenii panicați. Ce se întâmpla? Și am început din vest. M-am dus întâi la Kaufland și Lidl, în sud, îmi cer scuze, am fost întâi la Kaufland și Lidl, apoi am mers în partea de nord a orașului, la Carrefour, la Metro, la Selgros. De exemplu, în Kauflandul de la nord nu era coadă, se intra lejer. Parcările erau pline peste tot. Oamenii, repet, nu erau panicați, erau doar îngrijorați. Poate cei mai în vârstă să fi fost tu un pic panicați, sau, mă rog, numiți cum vreți trăirile astea. Am stat de vorbă cu câțiva dintre ei, mi-au povestit exact ce ți-am relatat mai devreme. Noi intenționăm oricum trebuia să facem aprovizionarea de sfârșit de săptămână, dar vedeți dumneavoastră, nu știm, a ieșit președintele țării și ne-a spus că ceva. Și noi, nouă ni se pare că sună cam nasol așa, adică urmează, știi, bagă ăștia armata pe străzi, ne împing în case, ne iau la șuturi să ne bage în domiciliu. Da. Dacă nimeni nu le-a spus nimic... Lasă că ne-a spus premierul aseară. Ajungem și acolo, ajungem și acolo. Văd în live-urile respective, pentru că știți, putem vedea comentariile oamenii, erau înjurați cetățenii care stăteau la rând. Și am zis în felul următor, hai să vedem ce e înăuntru magazin. E buluceală mare și n-au ăștia loc pe unde să intre? Nu, nici pe departe. Li se permita accesul în grupuri de 20 până la 50 de persoane în funcție de supermarket. Adică într-o zi normală, fără aceste restricții care țin de distanță, magazinele nu ar fi genul de oameni, nu ar fi fost niște... Erau mai mulți decât de obicei. Nu obișnuite. Hai să spunem ca în perioada sărbătorilor, când ajung de Crăciun. Da. Cam așa. Am supraviețuit. Absolut. Nu se călcau în picioare. Am înțeles și uite, am respectat asta pentru decidenții din supermarket și am zis să-i felicităm în măsura care ar conta asta. Pentru cum au gestionat situația. Pentru că, într-adevăr, știi, ne permițând să se creeze... buluceală de oameni, știi, previi și răspândirea oricărui virus, nu doar coronavirus, și virusul gripal e în plină desfășurare acum gripa de sezon, da? Păi zic, ok, în regulă, am înțeles. Deci nu era vorba despre panică. Oamenii au plecat și au făcut cumpărăturile și s-au dus. Cu cărnița se stătea mai prost, după cum ți-am povestit, la fel cu făina și ulei. Dai seama că acum de Paște nu o să mai cumpărăm nimic. Da, camara e full. Cred că m-am uitat aseară de curiozitate și m-a umflat râsul în casă. Aveam făină într-o jumătate de pungă. Îți dai seama că acum ai fi privit de cei care făceau mișto de oamenii respectiv dacă te-ai duce acum să-ți iei o pungă de făină. Adică ai extrem, ai la altă. Ești arogan, nu ne vreau de ce ai luat o pungă cu făină. Da. Hai că faci mișto de noi. Bun. Cam asta cu oamenii. Ce nu mi-a plăcut, ci... Mă rog, în măsura în care a contat, am încercat să retrag atenția celor care îi înjurau, nu îi înjurați. No. Nu este vina lor. În toată demența asta, că o fi sau nu o fi teoria conspirațiilor, atât timp cât în alte țări mor oameni și cât, uite, se răspândește și cât alte țări iau măsuri, domnule, avem o problemă reală, să nu ne mai ascundem după deget. Că este periculoasă din punct de vedere medical, foarte bine, o fi. Vedem cum o gestionăm. Unii din noi poate ne ducem, alții poate scăpăm. Este periculoasă din punct de vedere economic, cu implicațiile sociale despre care am discutat mai devreme. Asta este cea mai mare problemă și veți vedea ce repercursiuni vor avea toate aceste demențe guvernamentale, toată această lipsă de comunicare coerentă, nu în următoarele luni, cred că în următorii ani o să resimțim. Da, din păcate, criza pe care am trăit-o în perioada asta 2010-2014, să spunem, cu siguranță se va repeta. Pentru că, și aici intervin în discuție, aducând în discuție reacția
foarte slabă, cel puțin din punct de vedere al comunicării, dar mai ales a măsurilor pe care le-au luat mai mari țări, de ceea ce s-a întâmplat aseară. Practic, mediul de afaceri, uite, noi am publicat, de exemplu, o scrisoare deschisă a Asociației Școlilor Particulare, care spun, domne, dacă statul nu intervine, vorbim, atenție, la nivel național, de 1000 de unități, da? Grădinițe, școli, licee particulare. Noi nu o să putem redeschide aceste unități după Paște, înțeleg că se va întâmpla asta în cel mai fericit scenariu, da? Pentru că nu o să avem cum să plătim oamenii. Noi nu mai colectăm taxe, prin urmare, pentru că, mă rog, elevii nu mai vin la școală, prin urmare, noi nu mai putem să ne plătim personalul auxiliar, personalul didactic și așa mai departe. Ce face domnul Orban? Iese aseară și nu spune nimic. Timp de 2 ore, da? Singurul lucru pe care l-am înțeles a fost așa, că nu se mai fac târguri, nu se mai organizează târgurile auto până la sfârșitul lunii și că nu o să fie armata pe stradă. S-a îngrijorat. Da. S-a îngrijorat, adică dacă samsarii se duc pe copcă din punct de vedere economic. Da, îți dai seama ce lovitură. Bun, dar nu spune nimic despre ce se întâmplă cu oamenii care își vor pierde locurile de muncă și care au credite, mai ales la casă. Nu spune nimic de antreprenorii care nu o să mai aibă bani de salariu. A spus așa. Da. Am discutat, analizăm, am văzut că ieri 2 bănci au anunțat intenția de a sista plata creditelor, ratelor, dar măcar pentru o lună. Da. Se poate asta, să decalezi cu o lună, două, prelungești contractele de creditare, că sunt de nevoi personale, că sunt credite ipotecare, că sunt credite pentru IMM-uri, dar orice fel de credit poți să faci asta. Ai câștigat destul de mult pe piața din România. Dacă îți spun că în Franța, în momentul de față, dobânda pentru un credit ipotecar este 0,99%. Da. Da? Da. Ați câștigat, ați rupt România în două. Ok, uite, tot respect. Care au fost ăștia? Banca Transilvania și care? Pentru carduri și check pentru toate creditele persoanelor fizice și juridice. Bravo, ok. Da, da. Da? Să sperăm că se poate, absolut. Dar gândește-te că totuși plaja este foarte mică. Eu mă aștept ca guvernul, de exemplu, prin Ministerul de Finanțe, să spună: bă, băieți, timp de 3 luni faceți asta. Una este să aibă o bancă din 20, o astfel de inițiativă, și alta este să vină Ministerul de Finanțe cu niște măsuri clare, da, cu aplicare imediat. Iar acest lucru s-a întâmplat. Reiterez ce am spus în câteva editoriale. Îți amintești de momentul în care legea dării în plată a fost votată în Parlament? Da. Pentru că nu avea normele de aplicare, să pierdeau procese în instanță, băi, culmea, le câștigă doar băncile. Bine, am înțeles. Înțeleg și pe unde se plimbă judecătorii în excursii. Am auzit, am înțeles, am văzut. Nu mai e niciun secret pentru nimeni cine ține cursul. Ce au făcut domnii de la PNL și de la USR? Când au apărut normele respective. S-au dus a doua zi la CCR cu petiția întinsă, da, să conteste această lege a dării în plată. Ei bine, aș fi vrut să văd aceeași reacție super rapidă și aceeași fermitate și în abordarea de ieri. Am stabilit următoarele 2 măsuri economice, știi? Ceva, da, concret, să vadă lumea, așa liniștești populația. Evident. Oameni buni, firmele direct afectate, vom face o analiză rapid și că se duc ăștia, se mișcă imediat contabili, administratorii de firme, se duc la ANAF, se duc la Registrul Comerțului, imediat depun situații. Uite, domnule, am închis activitatea. Sunt agenți economici aici, lângă noi, în Winmart, care au fost nevoiți să asisteze activitatea cu publicul. Da. Deci, pentru ăștia să existe un ajutor imediat, fie primul dintre ele nu să le dai bani de la stat, deși va trebui să se ajungă și acolo. Nu să ștergi datoriile pe luna asta, obligațiile fiscale. Măi, măcar să le amâni, să spui: prietene, uite, le duc o lună mai încolo, cu două, cu trei, le plătiți eșalonat, fără penalități. Să vezi ceva concret din partea guvernului. Nu s-a întâmplat asta. Nu s-a întâmplat. Și atunci, astăzi, președintele Iohannis apare la ce oră? La ora 15? 15, da. Da? Dânsul se trezește mai greu, știi? El e mai ardelean, așa, face lucrurile pe slow motion. Bine, să le fac. Va fi partea oficială, strict, că... Da, bănuiesc că va anunță decretul. Punct.
După care, în secunda 2, ar trebui să apară premierul Orban și să vină cu una, două măsuri foarte clare. Oamenii ăștia se duc acasă, mulți dintre ei sunt deja acasă, mulți dintre cei care sunt acasă nu știu dacă vor mai avea unde să se întoarcă la muncă. Așa că, din momentul ăsta, încep să înțeleg proviziile de făină. Vreo 2-3 luni o să facă vieții oameni la clătite, de nu o să știe precis. Și o pâinică, apropo, goli și rafturile cu drojdie, că altfel nu merge, nu crește. Da. Mai zâmbim, mai glumim, pentru că momentan doar asta ne-a rămas. Și pentru că de multe ori noi, ca nații, așa suntem construiți, ne-a fost mai ușor să ne reglăm psihic, să trecem și glumind prin perioade grele. Ajung însă la concluzia că nu mai e nimic de glum. Că s-au terminat și miștourile cu făina și, băi, nu mai e nimic de glumă, e o chestie serioasă. Pe mine mă îngrijorează fantastic chestia asta economică. De fapt, cred că răspândirea acestui virus, pentru că dacă stăm să privim la rece, acum când vorbim sunt 159 de cazuri, din care 9 sunt deja vindecați, unul singur în Prahova. Cinic vorbind, sunt mult mai multe boli care fac mult mai multe victime în perioada asta decât coronavirusul. Însă, isteria creată și lipsa de reacție a autorităților o să aducă un tsunami economic. În fine. Deci, eu, dacă mă întreb pe indivizi ăștia care mănâncă din bani publici, care sunt plătiți din bani publici și sunt plătiți cu salarii, că și-au tras niște salarii de bubuie toți, ăștia se devină. Ei sunt cei care creează panica. Noi, ca entitate media, am vrea să transmitem mesaje clare din partea lor. Ați înțeles-o? Spălați-vă pe mâini. Bine, prietene, de câteva zile mă spăl pe mâini. Nu stați în aglomerați. Ok, nu stau în aglomerați. Nu ieșiți decât dacă aveți nevoie. Ok, nu ies doar dacă am nevoie. Mai departe. Că asta știam și singur. Oricum mă spălam pe mâini. Bun, înțeleg că unii aveau nevoie să învețe chestia asta acum. E bine, într-un fel, pentru viitor, se spală mai des pe mâini și nu numai pe mâini, că asta e șmecheria. Știi că trebuie să treci un pic mai sus. Da, da, da. Bun, am înțeles toate astea, da. Pe cei care se numesc autorități, pe ei îi acuz de faptul că au creat panică, au indus panică. Da, în dimineața asta ai fost la Casa de Pensii Prahova, unde surpriză. Lumea pe trotuar, în coadă, unul spatele celuilalt. Dumnezeule mare. Asta e o situație de Dumnezeule mare. În cursul dimineții vine o imagine de la Casa de Pensii Prahova și cum avem obicei să mai și verificăm, întrebăm, dar pe bune e de azi? Da, e de acum, nu de azi, e da. De acum. Ne apucăm, verificăm, dar se verifica, era de acum, publicăm, am înțeles ce se întâmpla acolo. Erau unii la șomaj, aveau probleme cu actele, unii introduceau dosare de recalculare de pensie, alții veniseră pentru ajutorul de mormântare, mai erau unii, cei de la Casa de Pensie, au zis că erau doar vreo 3, că au fost doar vreo 3 solicitări, dar discutăm și despre asta, și una dacă era și e grav ce s-a întâmplat. Pentru voucherele de vacanță, biletele de tratament, pentru pensionari. Exact, de tratament pentru pensionari, zic, e ireal. Publicăm imaginea, oferim și primele explicații și plec imediat spre Casa de Pensii. Ajung acolo, surpriză, evident că situația era, nu mai avem niciun dubiu, și facem un live. Stau de vorbă cu câțiva dintre cei de acolo. Nu prea voiau să vorbească. Am înțeles. Cel care vine după ajutorul de mormântare, ok, e o situație excepțională, e omul cu necazul pe cap, am înțeles, ai un ghișeu deschis, da, i-ai rezolvat problemele și așa mai departe. Dar ce faci cu viza pentru șomaj? Chiar nu puteai amâna? Nu. Faci un anunț public, ca instituție, cei care au de rezolvat recalcularea pensiilor, se sistează pentru o perioadă. Pentru banii încasați în perioada asta vă dăm o dobândă, ca să... Da, sau, nu știu, o chestie de genul... Băi, nene, ai stat cu pensia prost calculată atâția ani și te-ai găsit acum sau 10-15 zile? Puteți trimite, așa cum se obișnuiește, puteți trimite prin e-mail documentele, cererea, adică nu trebuie să te duci personal acolo să-ți sufle ăla în gură. Roagă un nepote, bine, tu asta cu informatizarea sistemului. Da, mă scuzați, da. Tu ai o bună intenție, da, știi, da? Da, ai da. Să spun că unii dintre bătrâni nu știu să utilizeze tehnica,
nu mai au nepoți. Dar totuși este o perioadă de criză, măcar, nu știu, o săptămână, două, haide totuși să suspendăm răspândirea asta. Câtă? Până la finele 16, lunii. Nu? 16 martie, da. Mâine, două săptămâni, stai în coteț și nu ieși. Și, mă rog, la un moment dat, unul dintre pensionari acceptă să vorbească și îmi spune: eu am 72 de ani, nu mai pas. Și îl întreb: măi, tataie, ai nepoți? Am. Ai copii? Sunt bine sănătoși? Am. Păi și cum faci? Ai, lui, că astea-s prostii. Poate sunt prostii, dar dacă nu sunt. Chiar nu poți, mie nu mai pasă, eu mi-am trăit viața. Am înțeles, nu-ți mai pasă, ți-ai trăit viața, dar de restul nu-ți pasă. Da, de fapt, despre asta vorbim și ne îndreptăm ușor către sfârșitul emisiunii, despre responsabilitatea fiecăruia dintre noi să înțelegem că, indiferent de bazaconiile vehiculate pe Facebook sau WhatsApp, da, trebuie să limităm pe cât posibil ieșitul în colectivitate, în spații comune, cei care pot munci de acasă, așa cum o facem și noi. Trebuie să le spunem celor care ne urmăresc acum, suntem singuri în această redacție, fiecare muncește de acasă, cei care fac teren o fac responsabil, în sensul în care păstrează distanța și își iau niște norme de igienă, astfel încât să nu intre în contact cu potențiali, să spunem, suspecți, da? Însă este nevoie de o reacție a autorităților ca la carte. Așa cum se întâmplă în țările europene, să se întâmple și la noi. Uite, de exemplu, până aseară, toți cei care veneau din Spania n-aveau nicio problemă. Toți cei care veneau din Franța n-aveau nicio problemă. Toți cei care veneau inclusiv din țări grav afectate au intrat în țară pur și simplu. Cam prin brânză. Da. E dreptul la liberă circulație. Știi, cu premierul COVID Ludovirus Izolescu, ăsta, cum l-am numit în editorialul de aseară, mi s-a părut chiar și el panicat. Pe bune, ai văzut, știi, că el are mina aia solemnă. Ce se mai distrau liberalii când noi scriam despre prostia doamnei premier Dăncilă. Se distrau într-o veselie. Acum fanii liberalilor sunt foarte... Vai, dar cum puteți să spuneți așa ceva? Păi, prieteni, ieșiți din casă, uitați-vă în jur. Dacă nu v-a angajat partidul pe la sedii sau pe diverse instituții și stați bine, mersi, că știți că aveți de încasat, ieșiți un pic și stați de vorbă cu oamenii să vedeți ce simt. Nu sunt panicați, nu sunt crizați, sunt doar îngrijorați. Iar îngrijorarea asta este deplin justificată. Ce vrem? Uite, vrem să reacționeze cum au reacționat norvegienii, care în dimineața asta au anunțat o alocare rapidă de echivalentul la 9 miliarde de euro din moneda lor. Nemții vorbeau despre vreo 50 de miliarde, da, nu? Ceva o infuzie de 50 de miliarde, record. 50 de miliarde, ce faci? Nu sprijin pe patronache de hotel. Nu. Sau de sală de fitness. Sau nu, de nu știu salvezi ce. Locuri de muncă. Salvezi locuri de muncă și nu pui în cărca statului plățile pentru asigurările sociale. Asta faci. Da, Claudiu, îți mulțumesc pentru participare cu dumneavoastră, ne revedem, nu știu, o zi, într-o zi, pentru că nu știm exact cum vor evolua, oricum la ora 15 președintele Iohannis vine cu lămuriri în ceea ce privește decretarea stării de urgență. Până atunci, toate cele bune!